Bine v-am găsit, vă spunem, din studio Alfa Omega TV, ediția săptămânală a emisiunii Alfa Omega în obiectiv. Luna aceasta v-am prezentat practic în fiecare emisiune Alfa Omega în obiectiv și în alte programe pe care noi le-am realizat, un proiect de evangelizare special care cred că a dominat și a fost ca un fir roșu pentru întreaga noastră activitate, evangelizare în rândul copiilor din România prin proiectul Cartea Cărților. A fost cadrul emisiunii recent difuzate pe Alfa Omega TV împreună de Dăruim Lumină. A fost un reportaj mai amplu despre Cartea Cărților și modul în care noi ne-am implicat în acest proiect, pe care vă îndemnăm să-l urmărim în continuare. Ce poate face un copil? Dar ce nu poate face un copil când el îl are alături pe Dumnezeu? Deși mulți consideră copiii ca fiind generația de mâine, la Alfa Omega credem că ei sunt generația de azi, care trebuie câștigată pentru Hristos. De aceea, în parteneriat cu CBN, am investit resurse în lansarea noii serii de desene animate Cartea Cărților în România și în Republica Moldova. Permiteți-mi să vă povestesc ce înseamnă Cartea Cărților în realitate. Înseamnă o evangelizare încă de mic a copiilor și într-un secol în care e promovată violența, e promovată vrăjitoria, Cartea Cărților îți lasă un mesaj al speranței. Fetița mea de 3 ani și 7 luni știe toate poveștile de la Cartea Cărților și în diferite circunstanțe, când mergem pe stradă, spune: tata, cum a făcut Oana în episodul cu întoarcerea lui Saul, tata, asta e ca și cu Iosif și Maria. E foarte important să investim în copiii noștri lucruri sănătoase. Prieteni de-ai mei, oameni care n-au nicio treabă cu neoprotestanții, le-am recomandat și au cumpărat Cartea Cărților pentru că au realizat și importanța să semeni o sămânță bună în copilul tău. Dacă îmi este teamă de ce vor spune sau vor face alții când eu fac ceea ce este bine, atunci sunt lipsit de putere. Aș vrea să fiu și eu ca tine. Oana... Îngenunchează cu mine, te voi învăța cum să te rogi. Dumnezeu vrea să-i spui ce ai cu adevărat pe suflet, Oana. Te iubește și vrea să fii mereu sinceră cu El, chiar și în vremurile grele. Cu ajutorul dumneavoastră, al partenerilor Alfa Omega TV, dorim să dezvoltăm în continuare acest proiect de evangelizare pentru copii. Lansată pe Alfa Omega TV și alte 40 de stații comerciale din România în toamna anului 2016, aceste desene moderne îi învață pe copiii din întreaga lume despre Biblie. Alfa Omega TV este unul dintre cei mai longevivi și serioși parteneri ai postului Neptun TV. Un impact deosebit asupra copiilor l-au avut episoadele de desene animate Cartea Cărților. Alături de Cristi, Oana și Memo am călătorit în timp și am retrăit minunatele povești și întâmplări din vremurile biblice. Cartea Cărților a educat copii din întreaga lume. Drept urmare, ne-a onorat oportunitatea de a oferi micilor noștri telespectatori un astfel de program. Iar calitatea acestora este probată de audiența înregistrată în intervalele orare de difuzare. Ne dorim ca și în viitor grila de programe Neptun TV să conțină producții realizate de Alfa Omega. Aventurile lui Cristi, Oana și Memo în trecut le oferă copiilor de azi suportul vizual pentru ceea ce poate nu înțeleg din Biblie sau îi expun pentru prima dată la povestirile fascinante ale Bibliei. Iisus este cel mai faimos om care a existat vreodată. Tot ce vrea să facă e să ne ajute și să ne arate cum să fim buni unii cu alții. Am înțeles cu totul greșit ce înseamnă să fii grozav. Nu e vorba despre mine, ci despre cei de lângă mine. Difuzate inițial la începutul anilor 90, aceste desene au fost reinventate pentru o generație complet nouă. De la Geneza la Apocalipsa, prin grafică modernă, mult umor și cântecele ușor de reținut, Cuvântul lui Dumnezeu este prezentat pe înțelesul copiilor și îi provoacă să-și dedice viața lui Hristos.
Vrem ca episoadele Cartea Cărților să îi facă pe copii să devină curioși de povestirile biblice, să dorească să învețe mai mult despre ele, dar într-o formă familiară, unde pot experimenta, cu care pot interacționa și împărtăși cu prietenii lor. Este perfect! Așa este! Proiectul Cartea Cărților cuprinde și un site interactiv unde copiii pot intra în legătură cu alți copii din întreaga lume. Își pot crea propriul personaj, se pot juca și, împreună cu părinții, pot descoperi tainele Bibliei. Jocul meu preferat este Circuitul lui Memo. Acest joc îl găsesc pe site-ul carteacărților.tv. Tot pe site Evanghelia le e prezentată într-un mod accesibil. Biblia spune că dacă îl mărturisești cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Ai vrea să te reconectezi cu Dumnezeu și să-L rogi pe Iisus să-ți fie prieten chiar acum? În medie, site-ul e accesat de 14.000 de vizitatori unici pe lună, iar 800 de copii parcurg prezentarea Evangheliei, indicând că s-au rugat rugăciunea de mântuire. Alături de site, ajutăm bisericile locale în eforturile lor de evangelizare a comunității. Evenimentele evangelistice Cartea Cărților, organizate de biserici locale, au menirea de a le prezenta copiilor mesajul desenelor și de a le da ocazia să se bucure împreună cu alți copii prin lecții biblice, cântece, jocuri și, desigur, prezența roboțelului Memo. Doamne Iisuse, îți mulțumesc că ai murit pentru mine și că mi-a iertat deja păcatele. Îți mulțumesc că ești în inima mea. M-am bucurat pentru că în momentul în care le-am zis copiilor să-L cheme pe Iisus în inima lor, au răspuns pozitiv și erau chiar foarte bucuroși că Iisus acum este în inima lor. Ceea ce m-a bucurat foarte mult, m-a împlinit așa. Au fost în jur de 120 de copii, dintre care vreo 30, poate mai mult, care nu vin deloc la biserică pentru că am pus să ridice mâna. Copiii îndrăgesc foarte mult pe Memo, deci fără Memo cred că n-am fi putut strânge așa mulți copii aici. Și a fost bine, mulțumim foarte mult celor de la Alfa Omega pentru că au făcut posibil treaba asta. De la lansarea proiectului am organizat mai multe evenimente în diverse orașe din țară. Eu voi fi mereu cu tine. Spus Iisus. Știi, cred că e primul lucru pe care chiar îl înțeleg cu adevărat. Știu cât de scump este să traduci un episod de Cartea Cărților, dar invit cât mai mulți oameni să se alăture acestui proiect Alfa Omega, pentru că cu adevărat Dumnezeu face mari, mari miracole în rândul copiilor. Ajutați-ne să ajungem la cât mai mulți copii cu mesajul Evangheliei prezentat prin desene animate, prin televiziune, prin site-ul carteacărților.tv, prin resurse tipărite și prin evenimente, astfel încât să putem crește împreună o generație de copii care influențează prin valori sănătoase pe cei din jur, acasă, la grădiniță, la școală. Să investim împreună în generația de mâine. A fost un reportaj pe care mi l-am pregătit pentru o emisiune difuzată la începutul lunii, o emisiune de tip raport, misiune, pe care l-am realizat la începutul lunii decembrie și l-am difuzat pe canalul Alfa Omega TV. Ce să vă zic, într-adevăr, Cartea Cărților este și cred că va fi și în perioada următoare un proiect important pentru noi. Vă spuneam și cu alte ocazii și chiar și în această emisiune, e important să punem în inima copiilor Cuvântul lui Dumnezeu. Cartea Cărților, un proiect mai amplu, mai larg, dincolo de programe pe televiziune, dincolo de DVD-uri sau prezență pe web. Cartea Cărților este un proiect în sine pe care Dumnezeu cred că îl va folosi cu cea mai mare putere în România. Pe lângă difuzarea pe canal de televiziune și prin resurse de tip DVD, sigur că organizăm în ultima vreme evenimente în mai multe locații, zone, locuri, biserici din întreaga țară. O știre de la una din ultimele astfel de evenimente găzduite de un cămin cultural dintr-o localitate din județul Timiș.
Sărbătoarea nașterii Mântuitorului sau Crăciunul este unul dintre cele mai îndrăgite momente din an. În așteptarea acestui eveniment, copiii pot învăța mai multe lucruri despre Crăciun. Este foarte important pentru că prind foarte bine la copii și este de asemenea important să învățăm încă de micuți care este adevărata semnificație a Crăciunului. La oamenii general nu mai știu ce înseamnă Crăciun. Vine Moș Crăciun, vine alte idei și sărbătoare, mâncare, care tot e bun, dar esența de Crăciun este Domnul Iisus, nașterea Lui. Cu ajutorul resurselor Cartea Cărților oferită de Alfa Omega TV, bisericile organizează manifestări adresate în special celor mici. În organizarea Bisericii Casa Tatălui, recent, la Casa de Cultură din orașul Deta, județul Timiș, a avut loc un astfel de eveniment la care au fost prezenți peste 180 de copii, însoțiți de părinți și bunici. Dacă părinții sunt conștienți ce este adevărul și ce este greșit, sau încep să învați diferența, este un lucru minunat. Da, am fost plăcut impresionată. În general, când organizăm ceva la DETA, adulții sunt prezenți și au venit, da, într-adevăr, au venit și din sate învecinate, au fost un director de școală, un profesor de religie și alte câteva cadre didactice împreună cu copiii și un coregraf de dansuri, da, cu copiii. Participanții au vizionat episodul intitulat Primul Crăciun, în care este vorba despre nașterea Domnului Isus. Copiii au răspuns la întrebări, au primit cadouri, au cântat și s-au fotografiat alături de roboțelul Memo, unul dintre personajele îndrăgite din Cartea Cărților. Evenimentul de la DETA a fost apreciat atât de copii cât și de adulți. Eu am venit aici ca să vizionez desenul. Am venit ca să vedem un filmuleț despre Domnul Iisus. Ce film ai văzut? Cartea Cărților. Și despre ce a fost vorba în episod? Despre Iisus Hristos. Am venit aici așa ca să mă uit la acest film și să învăț mai multe despre Primul Crăciun. Personajul meu preferat a fost Memo și din toate personajele. Iisus pentru mine înseamnă viața mea, lumea mea. Fără el eu n-aș fi trăit, pentru că el m-a creat, el mi-a dat casă, el mi-a dat o familie, o soră. El e totul pentru mine. A fost frumos, a fost distractiv pentru copii. A venit Domnul Iisus ca să se nască în inimile noastre, să ne aducă pace, liniște, bucurie de aceste sărbători. Gândindu-mă la Cartea Cărților atunci când am fost eu copil și amintindu-mi de ce am văzut atunci, m-am bucurat să văd o reecranizare acum și cred că este pe gustul copiilor și s-au bucurat. Chiar băiatul meu spunea că a fost impresionat de copii, că au fost atenți, cuminți și au fost, cred că, bucuroși să vadă Cartea Cărților. Un alt eveniment Cartea Cărților s-a desfășurat în comuna timișană Biled și a reunit aproximativ 150 de persoane. V-am prezentat această știre divulgată recent pe Alfa Mega TV pentru a vă încuraja, vă stimula, vă provoca. Dacă sunteți parte dintr-o biserică, dacă sunteți sau dintr-o organizație și aveți pe inimă copii, evangelizarea copiilor, prezentarea Evangheliei într-un mod relevant tinerii generații, sunați-ne, dați-ne un telefon, aveți un telefon pe ecran, dați-ne un e-mail pentru a vă putea ajuta să găzduiți în zona dumneavoastră un eveniment similar și profit de această ocazie pentru a vă prezenta câteva din evenimentele lunii, următoare lunii decembrie, evenimente care au în centru Cartea Cărților, au pe Memo, au spoturi, materiale pe care le pun la dispoziție, credem noi evenimente cu totul deosebite. În 16 decembrie, Biserica Agape, Centrul Creștin Timișoara, va găzdui un asemenea eveniment de dimineață de la 11. În 17 decembrie, Biserica Punctul Zero din Brașov, după masa, de la ora 17, va găzdui un eveniment similar. După aceea, tot în zona Brașov, în apropierea Brașovului, într-o localitate, comunitățile de rom din zonă vor prezenta proiectul Cartea Cărților, vom fi și noi acolo, vom înregistra pentru dumneavoastră, dați un telefon, aveți un telefon de contact acolo, dacă sunteți în apropiere și doriți să fiți parte direct sau prin organizația dumneavoastră, prin biserica dumneavoastră, prin familia dumneavoastră, cu copiii dumneavoastră, la acest eveniment, vă spun, organizat
de comunitățile de rom din zona Brașov. Vom reveni și săptămâna viitoare cu amănunte, pentru că până atunci mai este o săptămână. Și în 25, Biserica Renașterea, tot din zona Brașov, o să avem pe Meamă în Brașov mai multă vreme, va găzdui un eveniment similar. Aveți mai multe informații acolo pe site. Desigur că deja s-au înscris doritori, biserici, lideri și pentru anul viitor, în săptămâne care vor fi în ianuarie, februarie, martie, chiar în februarie avem un eveniment asemănător, credem noi, poate și de mai mare impact în Maramureș, în Baia Mare. Vă încurajăm în toate modurile și felurile să luați în considerare organizarea unui eveniment Cartea Cărților în zona dumneavoastră, în localitatea dumneavoastră, în biserica dumneavoastră, într-o locație publică din zona dumneavoastră. Și pentru că suntem la programe pentru copii, îmi propun să vă prezint din nou resurse pentru copii. Bineînțeles, trebuie să încep această listă cu Cartea Cărților. Am sezonul 2 în mână, cel pe care îl știți, pe care îl promovăm intens. Sunt episoadele de la 14 la 26, prezentate într-o formă condensată pe 4 DVD-uri. Sunt și cele 13, primele 13 episoade, am aici două, episodul 12 despre drumul spre Damaș și episodul 5, cele 10 porunci, sunt în total 13 din sezonul 1. Sunt și acestea disponibile încă în această lună ca un cadou special. Dacă achiziționați sezonul 1 și 2, înțeleg că transportul este gratuit și este și un discount special. Este și o broșură care însoțește acest pachet, însă vreau să vă prezint și alte resurse pentru copii în această vreme, pentru că nimic mai potrivit decât un astfel de film sau o resursă pentru copilul dumneavoastră acum de sărbători. Comara de Crăciun a lui Mica, tot dublat cu voce în limba română, un filmuleț special de Crăciun, îl puteți achiziționa de la noi. Și tot pentru copii, da, Eroi Luminii, despre Cori ten Boom și modul în care ea a fost folosită de Dumnezeu pentru a salva viețile multor evrei. Și am pe masă o serie cunoscută, o serie pe care l-am lansat-o numai cu câțiva ani de zile, seria Eroii Luminii. Iată că sunt deja 3 volume, fiecare volum are câte 4 povestiri biblice, desene animate de câte jumătate de oră. În total sunt 12 povestiri în această serie. Puteți să dați un telefon la telefonul afetă pe ecran sau să comandați online seria Eroii Luminii. Și nu vreau să închei această prezentare, mă adresez din nou învățătorilor de copii. Este un manual. E un manual format A4, legat, spiralat, pentru învățătorii de copii din școli duminicale. Intenționăm să finalizăm toate cele 13 manuale. Fiecare manual conține 3 lecții biblice pentru 3 duminici în care doriți să folosiți Cartea Cărților ca și suport de curs, de lecție. Desigur, toate paginile acestea sunt full color. Costul tipărit este destul de mare pentru că toate paginile sunt color, de aceea, da, puteți să le dați un telefon pentru acest prim manual, lucrăm și la următoarele 12, dar îl puteți găsi acesta și în zilele următoare și pe celelalte în format downloadabil pe site-ul alfamega.tv sau accesând site-ul cartacărților.tv. Și acum tot un eveniment legat de copii. În nordul Timișoarei, în zona Dumbrăvița, Biserica Vox Domini, în parteneriat cu Primăria Dumbrăvița, organizează de sărbători, începând chiar de joi, 14 decembrie, 15, 16, 17 decembrie, seriile în special, o serie de evenimente, de dramatizări în direct despre nașterea Mântuitorului. Am fost și noi parte, în urmă cu vreo 7-8 ani, la un asemenea eveniment, l-am înregistrat pentru dumneavoastră, că tot să-l și difuzăm în aceste zile de Crăciun, povestea nașterii Mântuitorilor. Iată că dânsii vin într-o nouă formulă dramatizată, sub genericul super bun Crăciun la Dumbrăvița. Avem câteva informații pe fondul unor și a unor imagini pe care le-am difuzat de la edițiile trecute, de la Daniel Cociuba, lider și organizator acestui eveniment, organizat, după cum vă spuneam, de Biserica Vox Domini, în parteneriat cu Primăria Dumbrăvița, județul Timiș. Proiectul Super Bun Crăciun la Dumbrăvița are de-a face cu Betleemul cunoscut de ani de zile în Timișoara. El a început din ideea familiei Herdean cu vreo 10 ani în urmă, când eu am fost implicat la un nivel mai mic, furnizam recuzita care o foloseam în drumul crucii și pe an ce treceam am implicat tot mai mult și tot mai mult. În 2011, tot în colaborare cu familia Herdean,
dar de data aceasta Biserica Vox Domini, am organizat în parcul din Dumbrăvița, în parteneriat cu primăria, prima ediție. A fost un eveniment extraordinar, am avut peste 150 de voluntari implicați, am avut 3 zile de reprezentații. Al doilea proiect Betleem la Dumbrăvița a fost în 2014. Din nou am avut de data aceasta peste 200 de voluntari, 10 reprezentații timp de 4 zile și anul acesta avem din nou sub numele Superbun Crăciun la Dumbrăvița tot acest Betleem în parcul central din Dumbrăvița în parteneriat cu primăria și Consiliul Local Dumbrăvița. Evenimentul acesta este pune în mișcare peste 200 de voluntari, peste 25 de parteneri care susțin și sponsorizează acest eveniment. Este un eveniment extraordinar. Scopul evenimentului este să redăm și să povestim despre nașterea Mântuitorului. De ce s-a născut, în ce context s-a născut, care a fost scopul pentru care a venit în lume, pentru ca toți participanții care vin de la mic la mare să înțeleagă, atât auzind povestea, cât și văzând actorii care joacă și simțind atmosfera de acolo cu fum de la foc, de la ceaunele care unde facem ceai, de la mirosul de animale, avem oi, măgari, vițel și atmosfera întreagă de aici redă povestea nașterii Mântuitorului pe mai multe simțuri, să spun așa. Dani Cojuba, în partea a doua aș vrea să spui câteva amănunte legat de modul în care se va desfășura în acest an acest eveniment, câteva informații legate de locație și despre cine este așteptat să participe la acest eveniment. Începem în data de 14, 15, 16 și 17 și toți care sunt dornici să vină împreună cu prietenii lor, bineînțeles, la acest eveniment, sunt așteptați joi și vineri, adică 14 și 15, de la orele 18:30 prima reprezentație și de la orele 20 a doua reprezentație. Sâmbătă și duminică, adică 16 și 17 decembrie, avem 3 reprezentații pe zi, adică de la ora 5 prima reprezentație, de la ora 6:30 a doua reprezentație și de la ora 8 a treia reprezentație. Noi dorim să vină cât mai mulți și în special cei care vor să înțeleagă scopul și semnificația Crăciunului. De ce s-a născut Domnul Iisus Hristos? Ce are a face Domnul Iisus Hristos cu fiecare, Fiul lui Dumnezeu, cu fiecare persoană? Și noi am vrea ca toți participanții să înțeleagă că fiecare este responsabil să ia o decizie personală în a accepta darul lui Dumnezeu, mântuirea lui Dumnezeu, lumina care este Iisus Hristos, care a venit în lume să facă lumină în întuneric, speranța care trebuie să ne punem în El pentru viața veșnică, pentru împărăția lui Dumnezeu, pacea care El o aduce, pace între noi și Dumnezeu, pace între noi și oameni și, bineînțeles, acea bucurie și dragoste care vrem să fie transmisă de El în inimile noastre, ca noi, la rândul nostru, să putem să transmite mai departe celor din jurul nostru. Vă așteptăm cu mult drag! Pe final, vreau să vorbesc puțin despre Israel. Desigur că e un eveniment care, alături de alte evenimente interne în România, ne preocupă. Noi, ca și credincioși, ne uităm, ne rugăm, vrem să înțelegem vremurile și noi la Alfa Omega v-am încurajat în această direcție. Iată însă că bătălia pentru Ierusalim intră într-o nouă fază și poate vom reveni într-o emisiune viitoare mai pe îndelete să înțelegem ce înseamnă decizia președintelui Statelor Unite al Americii de a recunoaște oficial, deși nu oficial, noi creștini știm acest lucru, de a recunoaște oficial Ierusalimul ca și capitala a Israelului. Până atunci vă recomandăm cu bucurie să
să citiți, să răsfoiți resurse pe care noi le punem la dispoziție de ceva vreme. Sigur că ați început cu această carte. Sunt 4 cărți la mine pe masă, aceeași autor, William Glasover, președintele organizației Christian for Israel. Cea la care vreau să mă refer acum este De ce Ierusalim? Veți găsi toate răspunsurile la întrebarea de ce Ierusalim? De ce este o piatră de potignire în această vreme pentru întreaga lume? Și desigur și celelalte cărți din aceea serie le prezint foarte succint. De ce Israel? Prima carte publicată de noi în urmă cu ceva timp. De ce vremurile de pe urmă? Desigur cu Israelul fiind ca punct central, de aceeași autor William Glasauer, și ultima lui carte publicată anul acesta, Israel, legăminte și împărăție. Aș mai adăuga eu încă 2 titluri dintr-o listă mai largă, o puteți vedea la secțiunea Israel și înțelegerea vremurilor pe site-ul alfaomega.tv. Desigur, o carte, Invazia iminentă a Israelului, vedem, dincolo de titlul provocator al acestei cărți, de faptul că lucrurile se strâng, se concentrează, e un conflict mai deosebit acolo în jurul Israelului, provocat și amplificat și de această decizie. Și de ce nu, poate cu alți ochi, veți răsfoi această carte, această broșură, e o broșură full color, Israel, sunt date, fapte, nu e o carte biblică, veți putea să înțelegeți planul Domnului cu Israelul, istoria Israelului din începutul până în prezent, o carte utilă de cultură generală pentru fiecare care dorește să aibă o înțelegere exactă a ceea ce face și se întâmplă, ce face Dumnezeu și ceea ce se întâmplă în Israel în această vreme. Subtitlul arată geografie, politică, sionism, istorie, oameni, cultură, o perspectivă largă asupra Israelului. Eu zic, o carte pe care ar trebui să aibă fiecare credincios. Dați-mi un telefon, sunați, o puteți primi, varianta tipărită, full color, are, nu vreau să greșesc, are 48 de pagini. Este și un format PDF listabil, gratuit, pe site-ul nostru. Repet, calitatea e deosebită, full color. Și în final, legat de aceste evenimente care sunt, ne preocupă în această vreme, evenimente internaționale, evenimente naționale, desigur, suntem foarte preocupați de modul în care această tensiune pe plan intern va avea un deznodământ. Suntem afectați și de plecarea în veșnicia a regelui, care a fost un reper de credință pentru națiunea română. Sunt mai multe lucruri care simțim că se mișcă în România și așteptăm și ne rugăm, așa după cum v-am provocat și cu alte ocazii, ca Dumnezeu să facă ceva special în România. Din acest motiv simțim că e un moment critic, împreună cu rețeaua de rugăciune. Studio Alfa Omega TV vă cheamă la zile de post și rugăciune în zilele de 14, 15, 16 decembrie. Am dat acest anunț și pe alte căi, dar iată că o fac și în această emisiune. Deci, zile de post și rugăciune într-un moment critic pentru România, zile de 14, 15, 16 decembrie 2017, rugăciune pentru România. Sigur că punctul final este intrarea României în destin și în chemare pe care Domnul o are pentru țara noastră. Credem că e un moment critic pe care noi, ca și credincioși, trebuie să-l acoperim în rugăciune pentru că Dumnezeu să-și facă, ca El să-și facă lucrarea pe deplin. Ne rugăm în aceste zile pentru stabilitate, pace, protecția țării de tensiuni interne sau de conflicte interne sau internaționale, izbovire, cer deschis, revelația Fiului lui Iisus Hristos în această vreme, când ne rugăm pentru un Iisus, poate prunc în iezele, dar avem nevoie de revelația Lui ca leul din Iuda, cel care vrea să îi recunoaștem autoritatea și puterea deplină. Guvernanții noștri au anunțat pe perioada 14, 15, 16 decembrie 3 zile de doliu național. Și Domnul mi-a pus pe inimă să vă chem pe dumneavoastră care urmăriți această emisiune și vom face această chemare valabilă și prin alte mijloace, să vă chem la 3 zile de post și rugăciune pentru România.
Aceasta a fost emisiunea de astăzi, Alfa Omega în obiectiv. Nu uitați, aproape sărbătorile de iarnă, faceți un cadou celor dragi, de ce nu o resursă de la Alfa Omega TV, dar mai ales rugați-vă pentru cei dragi ca ei să înțeleagă tot mai mult cine este Domnul Iisus Hristos și pentru ce a venit El într-o vreme ca aceasta, în urmă cu 2000 de ani pe pământ. Și nu uitați nici de Alfa Omega TV, sprijiniți-ne ca să putem să împlinim misiunea pe care El ne-a credințat-o în această vreme în România. Rămâneți și fiți mai departe parte din lucrarea Alfa Omega TV. Mare este secerișul. Puțin sunt lucrătorii. Fii o lumină. Și tu poți face o schimbare. Fii parte din lucrarea Alfa Omega. Roagă-te, susține, donează. Fii partener Alfa Omega.